Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce delicatesă vă întâmpin azi. Tort Doboș original, așa cum l-a creat Doboș Iosef la 1885 în fostul Imperiu Austro-Ungar la Budapesta. 6 foi, nu 7, nu 8, nu 12, nu 20. Uite, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 rânduri de cremă și glazura crocantă de zahăr ars. Astea sunt elementele care nu au voie să lipsească dintr-un doboș. Bineînțeles, crema este o cremă fină de ciocolată cu unt. Era un tort gândit să reziste la temperatura camerei, se poate păstra în cămară, nu are nevoie de frigider și era expediat în tot imperiul. Cu ce? Cu trăsura. Circula doboșul la Bratislava, la Praga, la Cluj, la Sibiu, la Timișoara, la Baia Mare, la Arad, dar se face și la noi în zonă, bineînțeles. Acum, ăsta e doboșul autentic, care se vinde și în Ungaria în cofetării cu numele Doboș. Faptul că la Pecica se face doboș cu 30 de foi, foarte bine, în Banat, tot așa, niște doboșoaie de ele așa, la nunți, nu-i greșit. Dar eu vă prezint rețeta autentică. Da? Să vedeți cât de ușor se face dacă ai o rețetă bună. Da? Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru a face un doboș torta original. De ce insist foarte mult asupra acestui aspect? Pentru că, așa cum spuneam în introducere, tortul a fost creat la 1885 de cofetarul Doboș, care în 1905 a cedat rețeta guvernului maghiar. Ea este disponibilă în format PDF, dacă știți să o căutați, la Ministerul Agriculturii și Alimentației din Ungaria. Diana, coautoarea Savori Urbane, prietena mea din liceu de o viață, este vorbitoare nativă de limbă maghiară, fiind limba ei maternă. Eu însă, înțelegând maghiara culinară, știu ingredientele, înțeleg pașii și așa mai departe, a descărcat acel document și foarte important de știut că în Ungaria este foarte strict reglementată numirea prăjiturilor originale și poate fi aplicată doar celor care chiar respectă rețeta originală. Uite că în Ungaria nu mai ai voie să-ți pui tort Doboș, să-l pui în vânzare, în cofetării, dacă nu îndeplinește toate aceste criterii. Să aibă 6 foi, nu 8, nu 7, nu 12, nu 20. Acasă faceți cum vreți, dar doboșul autentic, pe care eu însă l-am și mâncat în cofetăria Gerbo din Veres-Martiter din Budapesta, îl vedeți cum arată. 6 foi, 5 rânduri de cremă, iar ultima foaie este cu caramel, zahăr ars crocant. Nu există doboș fără glazură crocantă. Crema are unt, are ciocolată, nu-i margarină frecată cu cacao și așa mai departe. Și ei bine, în Ungaria nu mai ai voie să produci torturi asemănătoare cu doboșul dacă nu au aceste caracteristici, adică tu le faci, dar n-ai voie să pui eticheta Doboș. Ar fi foarte bine și la noi să nu se mai facă amandine cu glazură de ganaș în loc de fondant, nu-i așa, că noi avem rețeta originală de amandine după rețetarul de cofetărie, sau savarine cu frișcă sintetică, cu chestie de aia vegetală unsuroasă în loc de frișcă naturală și plină de esențe. Hai să nu zicem savarine, spuneți-le prăjituri însiropate și umplute cu spumă de raschi, eu așa-i spun la aia. Glumim, dar e jale. Pentru că și la nivel de blogosferă sunt foarte mulți blogeri care fac aceste rețete greșit, nu interesează de fapt, dar dau numele pompos al preparatului original. Și când deschizi rețeta vezi că nu-i. Și dacă o faci, nasol. Crezi că ai făcut cremșnici și tu ești o mizerie, cu cremă cu prea multă făină sau așa mai departe. Aveți grijă. Alegeți, căutați și voi, documentați-vă, dar în sensul acesta, așa am pornit blogul în 2014, Savori Urbane, rețete autentice, cu ingrediente naturale. Iar doboșul, publicat în decembrie 2014, la câteva luni de la lansarea blogului, a fost o rampă de lansare și de continuare a ascensiunii noastre spre locul întâi, așa cum suntem din 2017, cel mai mare blog culinar din România. Atunci publicul și-a dat seama că, la Savori Urbane chiar se gătește fain, se gătește autentic și nu greșești cu rețetele pentru că sunt bune, sunt bune.
Hai să vedeți, nu vă speriați, sunt multe ingrediente, dar eu vă spun ceva. Dacă aveți untul scos la temperatura camerei cu măcar 4-5 ore înainte, puteți face doboș într-o oră. Vorbesc cu tot cu glazură. Știu asta pentru că am avut la un moment dat atelier de cofetărie unde făceam la comandă prăjiturile și am uitat. Am uitat că aveam de făcut un doboș. Și am mers la ora 12 la prânz și știam că la ora 1 vine clienta. La ora 1 fix, când mi-a intrat pe ușă, puneam ultima bucățică de glazură. Deci se poate. Bineînțeles, ca să țin și de experiență, de cum te miști și așa, dar dacă ai untul scos la temperatura camerei, totul merge șnur. No, hai să vă zic ingredientele, că nu-i mare lucru și o să vedeți cât de ușor se face. Să nu vă mai fie frică nici de crema aia bătută pe abur și nici de foi. Am împărțit ingredientele în 3 categorii. Foi, cremă și glazura crocantă de caramel. Pentru cele 6 foi de doboș, alea subțiri, o să folosesc 6 ouă, ouă medii, așa de 5-5 de grame fiecare. Pe urmă, 100 de grame de zahăr pudră, 100 de grame de făină tip 3 nula, ușoară, nu umblăm cu manitobe și chestii cu gluten mult, un praf de sare și 30 de grame de unt pe care o să-l topesc, va fi unt topit. La capitolul cremă, aici sunt 2 variante. Eu vă las link și cu rețeta de pe blog. Acolo am făcut efectiv 6 foi, 5 rânduri de cremă, tortul îmbrăcat în cremă și glazura i s-a aplicat direct pe ultima foaie unsă cu cremă. La laborator, și mie cum îmi place să-l fac să arate așa, pentru acele aveline de cremă și tot decorul pe care să se odihnească în înclinate bucățile de glazură, e nevoie de extra cantitate de cremă. Și aia înseamnă să augmentăm, să creștem cu 20% cantitățile de pe blog. Și eu o să vă dau cantitatea mărită de cremă, că sigur că și voi o să vreți să-l faceți cu toate bucățelele de glazură așezate pe moațe sau aveline de cremă. Și atunci am nevoie de 5 ouă pentru cremă, un praf de sare, 240 de grame de zahăr pudră, în care eu am pus aici deja și un plic de zahăr vanilat bourbon, 325 de grame de unt moale, obligatoriu 82% grăsime. Cât mai gras trebuie să fie. Scos din frigider cu 4-5 ore în avans, să fie la temperatura camerei. 42 de grame de cacao, o să o cernem, nu o lăsăm noi așa. Și nelipsită din crema unui doboș autentic este ciocolata amăruie, 55% cacao, care este în cantitate de 240 de grame. Eu folosesc ciocolată belgiană Calbo, dar să știți că este foarte bună ciocolată aia tip menaj de la Lidl, tablă de 200 de grame, 52%. Perfectă, am făcut și cu din aia. Pentru celebra glazură de zahăr ars crocant, caramel, o să topesc și caramelizez 100 de grame de zahăr tos, cristal, cu o linguriță de oțet, oțet simplu de masă de la de 9 grade alb și 20 de grame de unt. Da, cu asta mai târziu. Și acum o să vedeți cu ce începem. Din experiență vă spun, sunt cofetar patiser. Crema trebuie făcută prima. De ce? Care are nevoie de timp de răcorire. Până se răcește crema, avem timp să facem foile și umplem tortul după aia, ca să meargă totul șnur. Așa că ne ocupăm de crema. Am început prin a-mi alege un castron metalic care se potrivească bine pe gura unei cratițe. În cratiță, o să vedeți în spate, am pus la fier cam 2 degete de apă. Fundul castronului să nu atingă nivelul apei. Vrem să gătim crema pe baie de abur. Și atunci, în castronul acesta, o să sparg ouăle întregi. V-am zis, fac mai multă cremă ca să am și pentru decorul ăla frumos. Să pot să fac avelină și nouă ne place crema asta, atât de bună. La Arad asta îi zice cremă de șuhaidă. Dar nu-i chiar așa. Șuhaida e altceva și avem noi și rețeta de șuhaidă. Aia de pe vremuri lui șuhaidă Iojef. Sare neapărat, un praf de sare, de așa. Că e multă cremă. Sarea intensifică aromele și echilibrează gusturile. Zahărul pudră are cocoloașe, o să-l cern prin sită. Cel mai bine, ca să nu avem surprize. Cacaoa, la fel, dacă are cocoloașe, prin sită cu ea.
putem ajuta așa cu o spatulă, ca să nu ne zboare în toată bucătăria. Și ne pregătim un tel. Și amestec viguros ouăle cu zahărul și cu cacao. Nu vă temeți dacă sunt cocoloașe să se vor desface. Când se îngroașă crema pe abur, mai ales că după aia băgăm mixerul în ea, când o punem în untul spumat. Important e să nu am cacao pe pereți și să o amestec bine aici un pic. Ce mi-am mai pregătit? Termometru. De ce? Pe vremuri, acasă, când făcea străbunica mea doboș, aia avea rețetă care circula prin Ardeal, nu era asta. Dar făcea cu cremă tot așa, cu ciocolată și cacao. Ea știa din experiență, că v-am arătat la crema de cacao pe abur. Dar eu vreau să vă iasă, luați-vă termometru și până la 75 de grade trebuie încălzită, nu mai mult. De ce? Că se coagulează ouăle. Se face o papară. Face o omletă clasa 1. 75 de grade, temperatura sigură pentru distrugerea eventualei salmonella. Deci dacă este bacteria salmonella, aia se distruge la 75 de grade. Ciocolata vine mai încolo pusă când e crema caldă. Da, haideți la bain marie. Baia de abur. Apa fierbe. Pot să iau capacul. Reduc un pic focul, că nu vreau să așa să... În momentul în care pun, ăsta funcționează ca un capac. Și amestec. La început nu trebuie să pun termometru, mai încolo când se încălzește. Deci aici nu umblăm cu deget, că să arde la deget. Încercați de probă. Apă fierbinte de la centrala de apartament. Te va arde de la 55 de grade, simți că e caldă. La 60, arde la deget. De unde știi cât de tare trebuie să arde la deget? Vă dați seama cu cât de tare arde la 75. Deci nu ne prostim cu așa ceva, ci cu termometru. Noi testăm 55, ne apropiem de 60 de grade și uite deja ce fierbinte. Dacă bag degetul e fierbinte. Ei bine, asta nu e gata. Trebuie să mergem la 75. Și nu îl țin pe ăsta tot timpul aici, sau mai mult dintr-o parte în alta, ca să nu-mi rămână zone neamestecate, să nu mi se coaguleze pe margine. Și vedeți că termometrele dezechilibrează castronul, un pic complicat de lucrat. Am trecut de 70, 72, ca timp 5 minute o dura la mine, de asta depinde de diametrul vasului în care lucrați, de cât de rece ori fost ouăle și așa mai departe. Gata. Dau jos de pe abur. O să vedeți când bag spatula cel mai bine. Acum asta cu cacao pe ea, dar n-are nimic. Am care e consistența cremei. Asta e consistența. Și acum, cât e foarte caldă, pun ciocolata. Puteți să o și topiți separat dacă aveți emoții, dar eu știu că e suficient de caldă crema ca să-mi topească ciocolata. Nu mai am nevoie de tel. Și uitați ce fac. O acopăr cu cremă, exact ca la ganaș. Când pun, torn frișca peste ciocolată și o las nemișcată, cam 4 minute. Și după aia încep să amestec și o să omogenizez totul. Uite cum s-au topit bobițele de ciocolată. Bineînțeles că dacă aveți ciocolată menaj, o tăiați în bucățele cât mai mici. Îmi punem bucata mare. Uite cum se îngroașă de la ciocolată. Schimbă complet textura. Uite. Asta e baza de cremă. Asta trebuie să ajungă la temperatura camerei. O să tot amestec, nu trebuie acoperită. Nu-i genul care face crustă, nu-i budincă. Și mai trec pe lângă castron și mai dau o amestecare și tot așa. Până se răcorește la temperatura camerei. Este foarte important ca untul și baza de cremă să fie ambele la aceeași temperatură și anume a camerei. Dacă aveți 22 de grade, 22. Dacă aveți 20, 20. Na, eu își fac așa ca să pierdă căldură mai repede. Și ciocolata o mai răcorit. Asta e un pas în plus. Și o las deoparte la răcorit. Și o mai amestec din când în când. De ce cu papirusurile astea o să vă întrebați? Cât am? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 foi, 6 hârtii de copt. Zinele pretăiate. Să fie tăiate cât tava. Și ce am aici desenat de fiecare? Câte un cerc cu diametrul de 22 de centimetri, că atâta e stasul de
tort doboș. N-am să vă arăt cum fac. Pe 5 le-am făcut și pe 6-a o fac ca să vedeți. Inel reglabil, l-am măsurat să fie fix la 22 de centimetri reglat și ca să nu mi se desfacă i-am pus un scoci aici ca să-mi stea fix. Iau ultima hârtie. Eu o să coc pe partea asta foaia. Desenul fac pe dos. Pun inelul de 22 pe hârtie, pix, creion, ce doriți, în interior. Și fac conturul. Nu pun aluatul peste pasta de pix, că nu mâncăm pix. De-aia îl fac pe dos desenul. Căutați farfurie, poate, dacă aveți de 22. Acum vă arăt. Dacă trebuie întărit desenul, mai întărim. Dar e perfect, nu am ce să-i mai fac. Da? Și am 6 asemenea coli. Și acum, secrete din bucătăria Savori Urbane. Mrs. Scofătar Patiser. Dacă facem aluatul pentru foile de doboș, care e un fel de pandișpan, dar are și unt topit în el, de la început, gândiți-vă că noi coacem câte 2 deodată. Asta în cazul fericit în care avem căldură sus, jos și ventilație. Am pus cuptorul la prăjinți la 160 de grade, căldură sus, jos și ventilație. Treaptă medie spre mică la cele pe gaz. Revin. Batem spuma, facem compoziția cu tot ce trebuie. Până coci o foaie, 2, începe să piardă aer, se lasă. Primele foi sunt frumoase. De la foaia 3, 4, 5 și 6, așa se ca o clătită. Nu. Prefer să lucrez în 3 ture. Câte 2 ouă. Din cele 6 iau 2. Le separ. Într-o parte punem albușurile, dincolo gălbenușurile. Așa, primul și pe al doilea la fel. Am topit untul și din cantitățile de făină și zahăr pudră cântărite anterior, 100-100 aveam, da? Scot o treime, 33 de grame de zahăr pudră, 33 de grame de făină, un praf de sare, o să-l pun peste albușuri, pot să-l pun de acum, iar din unt, din cele 30 de grame de unt, la fiecare tură de câte 2 foi, o să pun câte 2 lingurițe, adică 10 grame, 5 cu 5. Și lucrăm de 3 ori. Cu mixer de mână în castron mic. Și o să vedeți că e cel mai bine, cocem 2 foi, spălăm castronul, facem tura următoare. Merge repede. Castron curat, degresat, e foarte important la albușuri când batem spumă să avem castron degresat, nu și la frișcă, unde frișcă e unsă ea. Sare am pus deja. Bat spumă tare. Este prima tură spuma, zahărul pudră, mai că e cocoloașe tare, eu le-am simțit să uite moi. Nu-l mai trec prin nicio sită că se desfac singure. Dacă e din ăla pietros, dați-l prin sită. Și bat iară, bine de tot, cam 2-3 minute. Neapărat, înainte de a începe să faceți primele 2 foi, cântăriți castronul gol și notați-vă câte grame are. De ce? A mea are 256, mi-am notat. Pentru că facem 2 foi și noi trebuie să scoatem de aici cantități egale de compoziție pentru fiecare dintre ele. Și uite aici, spuma bătută bine. Acum pun gălbenușurile la viteză mică, le încorporez. Untul, vedeți că dacă se răcește și se solidifică, îl încălzim iar. 2 lingurițe, am zis. Practic e o linguriță per foaie. Aici fiind 2 foi, 2 lingurițe, restul sunt pentru următoarele foi. Și făina, pe care o pot pune cernută. 33 de grame. Dacă nu vă descurcați cu mixerul la etapa asta, treceți la spatulă de mână. Eu o să dau la viteză mică și incorporez foarte ușor făina. Dar eu la pandișpan vă sfătuiesc, când faceți pandișpanul ăla mare, vă la sling, cu mâna să faceți. Gata. Deci 10 secunde. O să vă arăt imediat ca să vedeți.
consistență. Astea merg la spălat și o să le pregătim pentru a doua tură. Trebuie neapărat spălat bine castronul, care unt și gălbenuș și nu se mai poate bate bine spumă în el. Uite aici. Ăsta e aluatul pentru foi de doboș. Da? Și cum ziceam, vasul meu are 256 de grame, da? Deci 0. Pun castronul și am 429 de grame, din care scădem 256. Aia înseamnă 173. 173 de grame sunt 2 foi. Împărțit la 2, 86,5. Atât are o foaie. Atât a luat. Și acum, mi s-a resetat, n-are nimic, îl pun din nou, îi fac tara, aduc la 0. Blatul meu e negru și atunci iau ceva alb. De ce? Ca să am contrast. Să văd desenașul, că nu degeaba mi-am făcut cercul. Aici e desenat, deci îl pun cu partea nedesenată în sus. Și o să scot 86, deci 0 mi-arată, da? Scot 86,5 grame de compoziție. Minus 20, minus 40 și așa mai departe. Restul e pentru a doua foaie. Și de-aia am pus ca să văd foarte bine cercul. Și întind cu o spatulă exact în limitele cercului desenat. Nu e nevoie de forme de copt cu cerc și alte minuni. Dar de unde? Asta așa se fac, din mână pe hârtie. Ne încadrăm în cei 22 de centimetri diametru. Încercăm să-i dăm înălțime constantă. Nu fie mai subțire într-o parte și mai groasă în cealaltă. Și îi dăm bice, nu stăm să ne fandosim cu fiecare foaie, pentru că pierdem aerul din albușuri. Așa că, rapid, o fac și pe a doua. Deci voi să țineți minte de acum că 86 de grame are o foaie. Nu mai trebuie calculat de fiecare dată normal și de fiecare dată cântăriți când scoateți aluatul pentru prima. Trag deoparte coala numărul 2. Bineînțeles eu o să fac probă să văd dacă atât am avut și pentru a doua. Bine, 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 tot scoatem de aici, nimic nu rămâne pe margini, fără pierderi, că suntem la gram. Asta înseamnă în altă cofetărie și patiserie, nu la ochi. La ochi nu o să vă iasă bine. Perfect, minus 86. O întind și pe a doua. Dacă mai văd că are bule de albuș, le mai desfac aici. Prefer să aibă zone cu albuș, oricum nu se văd că se vor coace, decât să mixez prea mult compoziția. Și vin exact în cercul desenat. Foile de doboș se pot face și cu o zi în avans. Nu mai mult pentru că se usucă. Eu le fac în aceeași zi în care le și umplu. Cum s-o răcorit, nu le umplem calde, trebuie să fie la temperatura camerei și atunci le și umplu cu cremă. Că se usucă ca biscuiții se fac după aia. Beton, dacă le lași vraiște. Și unde am ieșit din decor, corectăm, ca asta am vrut să vă arăt. Uite, ce se întâmplă dacă e așa? Nimic. Luăm spatula și recuperăm. Sau cu degetul pur și simplu, că ăstea merg la cuptor, la copt. Corectăm, ca la un machiaj. Ne-am rujat pe lângă, nicio problemă, ștergem. Na, și foaia numărul 2. Cuptorul e preîncins la 160. O să le pun pe două niveluri, pe două tăvi. În tavă sau pe 200 tăvi, nu contează. 10-11 minute. După 5 minute le inversez locurile. Cea de jos să fie sus și invers. În ce tăbi aveți? Tavă adâncă de friptură, perfectă. Tavă mai puțin adâncă, nu trebuie pe 200 tăvi. În tavă le pun. Am hârtia de copt. Foaia mi perfect plan, stă aici în mijlocul tăvii. La copt. 10-11 minute la 160. Tada! Cele 6 foi de doboș. Cum le-am scos? Imediat le-am tras din tavă pe grilaj. De ce? Transpiră. Dacă le lăsați în tavă, se umezesc, li se face condens. Uite cât de faine. Mai din ele o să alegem una care o să fie capacul, aia pe care facem glazura, și restul foi. Dacă se întâmplă, uite, astea sunt câteva perfecte, dar aici, de exemplu, na, nu-i perfect rotundă. Ce facem? Tot cu cercul ăsta de 20 pe care îl țin încă lipit, înainte de a o monta, o să-l tăiem, efectiv, pac, și ce sferimituri în jur, le scoatem. O să fie puțin. Așa cum îs, le las la răcorit, că nu se pot desprinde și o să vă arăt eu și cum se montează doboșul. Și ne ocupăm
de cremă și pe urmă de glazură. Frumusețile de foi așteaptă, crema. E la temperatura camerei, am tot amestecat în ea. Dacă cumva vi se pare că are cocoloașe, poate de la cacao, cine știe, puteți să o procesați cu blenderul de mână, o să o dați prin sită. A mea e cum trebuie, groasă. Na, asta e baza de cremă de doboș cu ciocolată. Pregătesc robotul de bucătărie, o să-l echipez cu telul de sârmă și bat untul. Cu aia se începe. Începem cu baterea untului. V-am zis, eu am aici 325 de unt, că fac cremă mai multă ca să am și de decor. Untul trebuie să fie scos cu 4-5 ore de la frigider. Îl bat până se deschide la culoare, devine alb. Vezi că e galben. Minute întregi, 5 poate, durează la viteză mare, până devine alb și spumos. Nu uitați să vă cântăriți castronul robotului. Al meu are 2390 de grame, aproape 2,4 kg, ca să știm să porționăm crema după aia. După 5 minute de batere, arată cu totul altfel decât a fost inițial și încep să pun. Înainte că l-am mai ajutat așa de pe pereți, că altfel se duce tot acolo și se stă lipit. Bunica făcea cu mâna, cu telul. Era o distracție cu spumatul untului și nu mai știți că pe vremuri cine avea unt de 82? Era unt de ăla de masă și întâi îl bătea cu lingura ca să scoată zerul din el și îl scurgea și iar bătea și iar ieșea zer. No. Să ne bucurăm că trăim alte vremuri. Treptat încep cu o lingură din bază, așa o spatulă cu vârf. Etape scurte. Și încotură. Începe să arate tot așa, una cu vârf. Stai cât două deja. Nu punem totul de la început. Și iar. N-am reușit să tai niciodată cremă de Ischlere, de Doboș, de Richard, deci astea bătute pe abur care au și cacao sau ciocolată. Alea de vanilie la muslin, acolo se poate se taie. Dar dacă prin absurd vi se taie crema, o lăsați să se bată după ce se pune toată compoziția de bază, o lăsăm să se bată în neștire și se va drege singură, se repară, o să vedeți. Mă lucrez cu două spatule, că una era de la unt, una e de la cremă, acum nu mai contează. Pot să scap de una din ele. Și ce-au rămas acum chiar la ultima tură, pot să pun tot, de înainte vreau să-i dau, uite așa o amestecare, că o să aveți surpriză, vezi cât untii pe fund. Aici jos. Este chiar e cel mai șmecher mixer din lume, dar și așa un pic mai rămâne o zonă acolo chiar la fundul castronului. Și acum pun tot ce e aici. Curăț foarte bine pereții. E păcat să pierdem material. Ultima amestecare și mai dăm cu spatula după aia, să fim siguri. Gata. Ce faină e, ce bună e, că am gustat-o. No, acum vă arăt cam cum stă treaba cu crema de Doboș. Mai dau eu imediat cu spatula. Uite aici. Crema perfectă de unt cu ciocolată. De cât e de netedă, cât e de faină. Mă asigur că e bine omogenizat untul cu baza, să n-am nici dâre maro de la baza de cremă, nici dâre albe de la unt. E moale, fină, lucioasă. Pe ce faină e. Eu nu dau la rece. Eu am acum 18-19 grade aici în bucătărie. Mi-e perfectă consistența asta și o să trec la umplerea tortului. Și bineînțeles că va trebui ori să o transbordăm în altceva, ori să cântărim în avans castronul în care o facem.
ca să știm cum o împărțim. Primul lucru, îmi pun deoparte crema pentru decor, cam 180 de grame și o pun într-o cutie sau într-un castronel, în ce vreți, separat. Și o las la temperatura camerei. Gândiți-vă că tortul ăsta, v-am spus, că umblea prin Imperiu cu caleașca. Însă nu-i tort de ținut la rece, se poate sta la cămară. Asta va fi pentru decor. Iar restul de cremă îl împărțim în 6. 5 rânduri pentru fiecare foaie și exteriorul tortului. Cântarul meu nu duce mai mult de 3 kg, vasul are 2 kg 400 singur, așa că sunt nevoită, o să-mi iau alt cântar, să mut crema într-un castron. No. Eu care nu vreau să murdăresc multe vase, ia că n-am ce face, îmi dă eroare. Și atunci fac tara. Oricum am văzut că ăsta are 197 de grame, în caz că se întâmplă ceva. Fac tara și aflu exact câtă cremă am de împărțit în 6. 850 de grame de creme fără spatulă, normal. No. Facem calculele și revenim. Trecem la umplere, dar întâi alegem una dintre foi. De pe asta aș pune deoparte, să fie capacul, ăla cu zahărul ars. Așa că pe asta o lăsăm deoparte. Un platou rotativ e foarte util pentru asta. Cercul, asta îmi fac un pic de loc. Mai pot renunța că s-o răcorit deja. Și să vedem cum începem. Păi începem, uite așa. Hai să vedem. Ne încadrăm cu foaia. Zic că e bine. Foarte puțin depășește cadrul. Îmi fac o hârtie de cop un pic mai mare de 22 de centimetri diametru, să aibă margini. Nu-l montez direct pe platou, că e destul de greu de lucrat de umplut tortul când e pus pe platou, că poate are margini ridicate și nu ne putem băga bine cu spatula, da? Și acum, ca să-mi fie simplu, fac așa. Nu contează că e cu fundul în sus. Uite cât de ușor îi dezlipesc hârtia, pot să o și rup, să-mi fie ușor. Așa, ca să nu sfâșu foaia, sfâșu hârtia. E mai ușor de lucrat în fâșii înguste, știi, ca să nu smulgem. Dacă vrem o putem întoarce după aia. Perfect, a ieșit și marginile în exces. Da, dacă vreau, hai să o întorc. Hai să pun pe asta, așa. Aici are o margine care se ține de ea, n-are nimic, că se lipește cu cremă. Asta nu joacă pe platou, nu trebuie să-i pun cremă de desubt. Cântar, scoatem spatula, bine curățată, 142 de grame per strat. 0, fac tara și scot 142, să-mi arate minus 142. Perfect, 142. Dar trebuie să curăț tot ce e aici pe ea, ca asta se ține de stratul ăsta. Și întind primul strat de cremă, pentru că ne dorim un tort cu straturi egale de cremă. Nimic nu e mai disgrațios decât un tort care are o foaie atâta, o cremă atâta, o cremă atâta, o foaie atâta. Nu. Egale. Asta înseamnă cofetărie. Și dacă eu vă arăt cum se face, o să faceți și voi acasă. Nu-i greu. Din ochi, neam nu vă iese. Când ne uităm noi așa și împărțim în 6 din ochi. Nu. Să fie un strat gros, unul subțire și așa mai departe. Să fie întinsă uniform, să n-am munte la mijloc și pauză la margini. Și facem invers acum. Ce e aici? Punem aici, că de aici se ține. Foaia numărul 2. Întâi o verificăm cu cercul. Vedem, trebuie să tăiem ceva din ea, cade ceva sau nu prea. Mai nimic. Niște firimituri. Și acum, ca să fie ușor, punem aici, uite așa. O pun pe tort, o centrez și o dezlipesc așa hârtia. Ea deja stă lipită de cremă. Nu mai am probleme. Mă folosesc ca de un lipit. Și acum, fiind crema moale, o mai mișc un pic. Bun. O apăs ușor, iar curăț bine de tot spatula. Aduc la 0, 142 de grame. Și
și întind stratul 2 de cremă. Și așa mai departe. Ultima parte, a 6, pentru îmbrăcat tortul pe laterale. De ce nu-i fac din prima și glazura? Să țineți minte că glazura de zahăr ars este afectată profund de umiditate. Dacă zile ploioase, dacă fierbeți sarmale, de exemplu, sau aveți cartofi la fiert în bucătărie și se creează vapori, ăia atacă zahărul ars, îl dizolvă. Și atunci, având în vedere că tortul ăsta nu se servește imediat, el trebuie să stea măcar o noapte așa umplut, foile cu crema, eu întotdeauna îl montez, îl îmbrac în cremă, foaia aia care rămâne pentru glazură o acopăr, o să vă arăt cum, ca să nu se usuce, și las la cămară, cămară fiind cămară rece. În Arad acum au fost -1 grad noaptea. Dacă nu aveți cămară rece, să o faceți doboșul vara, că nu prea e tort de vară, dar știți cum e, doboșul nu se refuză niciodată. Îi băgați la frigider în folie. Și atunci a doua zi facem glazura și pompoanele. Încă una. Hai să mai luăm. Încerc să o centrez să fie bine. Și acum mai dau jos hârtiile. Cremă, foaie și îmbrăcăm în cremă. Aia o să vă arăt imediat. Ne vedem la momentul când îmbrăcăm tortul. Și am ajuns la ultima foaie. Acum eu vreau neapărat deasupra să aibă tot atâta cremă cât celelalte. Și ce rămâne punem pe margini. Vorba vine ultima foaie, foaia numărul 5, că așa se va fi lipită peste ea după ce îi facem glazura. Și de plăcut să lucrez cu crema asta și greu să te abții să guști, atât de bună. Aromă de ciocolată, de aia faină, amăruie, cum trebuie. Și acum cu ce rămâne, ne punem și facem lateralele, să le încarc așa. Și pe urmă o să vă arăt cum le fac. Încarc cu material, încerc la zidurie. Am încărcat aici ca nebuni lateralele. O să încerc să aranjez și pe urmă să vedeți. Ori lucrăm așa cu spatula, de-aia e bun platoul rotativ. Ori lucrăm cu piapton. Dar întâi trebuie umplut bine. Să vă arăt, ăsta e ăla de la Ikea. Se găsește la ei. Și are mai multe margini. Și netedă și zimțată. Eu cu aia zimțată de multe ori rezolv laterala tortelor, care arată foarte bine. Cu lamă zimțată. Deci unde e lipsă material, de unde e mai gros și tot așa. Și o să vă arăt eu imediat cum facem cu asta. Partea asta îmi place mie. Sunt variante în care doboșul poate rămâne cu crema la vedere și atunci fac niște dungi ondulate. Sau îl barotăm cu nucă măcinată. Sau așa, tăiată mai mare. Uite, asta e o variantă. Pe blog, prima oară, Diana când l-a făcut așa l-a făcut. Cu marginile astea crenelată. Foarte bună. Și totdeauna întâi facem lateralele și pe urmă aici sus, vezi că rămâne. Tragem spre interior bordura asta. Nu contează că peste asta o să vină foaie, important e să fie stratul de cremă egal. Deci din punctul meu de vedere, doboșul poate rămâne și așa pe lateral sau, cum am zis, mâine să-l barotăm când îi pun. Probabil că o să-l fac atunci de mare fală și cu nucă pe din afară și cu evantaiele frumoase deasupra. Și așa cum eu îl dau la cămară, în cămară nu miroase nimic și cămara mea e rece. Dacă e cazul, puneți o cupolă și dați-l la frigider. Măcar 8 ore, așa, peste noapte să stea și continuăm. Știți că v-am zis la început că se poate face într-o oră, de făcut se face. Dar și doamna aia care a venit și l-a luat făcut de la mine, o mai așteptat că era la prânz, seara la 8 să mânca tortul, deci numai bine o stat. Ce facem cu foaia asta? Eu o acopăr cu plastic, efectiv. Îi fac, uite așa, marginile și o bag într-o pungă de nylon. Că altfel, până dimineață mi se coșcovește. Se usucă și se coșcovește. Uite așa și așa și în pungă de plastic. Și o bag și pe aia la cămară și stai acolo, la răcoare. Și mâine îi facem glazura pe ea. Nu pățește nimic până mâine. Și el se va întări frumos și îl decorăm cu nucă. V-am zis că o să-i decorez lateralele cu nucă și o toc așa din cuțit, să nu fie bucăți așa mari, dar nici măcinată, ca e ideea, să fie așa crunchy, dar potrivite, să și acopere. 50 de grame de nucă, 60, dar nu o punem pe toate, că o să vedeți că o să tot pice.
Bine ar fi crema să fie un pic moale, eu acum l-am scos din cămară, ca să se lipească nuca de laterale. Puteți eventual să faceți etapa asta înainte de a-l da la rece. Și asta e o variantă, cât e foarte moale, numai atunci cam intră în cremă. Trebuie să găsiți un echilibru de consistență și temperaturi. Nici să nu se înfigă nuca în cremă și să dispară în ea. No. Și asta se numește barotare. Am nevoie de o pensulă ca să recuperez nuca. Aici vedeți că e încă pe hârtia de copt. Cam ce înseamnă barotat? Luăm, uite așa, nucă și o lipim pe marginea tortului. O apăsăm. Nu contează că pică, o recuperăm și mergem mai departe. Și pe urmă refolosim ce e exces. Recuperăm ce e în plus și punem iar. Și tot așa. Mi-a mai rămas un pic de nucă, nu-i problema. Mi-am ales un platou potrivit. Dobușul merită un Rosenthal. Este din zestrea bunicii mele, a lui Marlene, după care mi-a botezat fiica Marlene. Și mai avem două variante. Vă arăt că ăsta merge cu mâna luat, pentru că e rece. Uite așa, ce ușor se desprinde. Dau jos hârtia. E un tort foarte stabil și ușor de manevrat. Și îl așez. Acum mă folosesc de spatulă ca să-l centrez. Dacă nu e în centru, îl mai mutăm. Perfect. Și cum facem glazura? Aia de care toată lumea se teme, de caramel. No, la treabă. Să ne pregătim de glazurarea cu zahăr ars. Asta e ultima foaie. V-am zis că am ținut-o la cămară, învelită în plastic și în propria hârtie de copt, ca să nu se usuce. Hârtia de copt o păstrez. Mi-am pus un tocător, hârtia de copt, desprind foaia de pe ea. De ce frumușică-i. Acum mă gândesc pe care parte, pe asta o fac. Crăticioară, zahăr și de la început îi pun o linguriță de oțet. Nu se pune apă, se face caramel sec, așa se numește, o sec, zahăr caramelizat sec. Mă duc pe foc, îmi iau cu mine și untul și înainte de a porni caramelizarea am aici pregătit un cuțit cu lamă lungă și îngustă și un pachet de unt. De ce? O să-mi și pregătesc pentru prima tăietură, da? Trebuie să dau cuțitul așa prin unt și cu lama unsă cu unt o să tai. Și o să am nevoie și de o spatulă cu care să întind caramelul pe foaie. Mergem la caramelizat, luăm și untul și facem un caramel brun roșcat de culoarea coniacului, nu blond, nu negru. Caramelul se face la foc mediu spre iute și nu se amestecă în el. Cât putem înclinăm crăticioara. Nu se întâmplă nimic, o să vă arăt când e momentul. Începe de pe margini să se topească la propriu, că aici se topește, că e sub acțiunea căldurii. Și pe urmă tot înclinăm. Oțetul are rol anticristalizare și dă o anumită elasticitate glazurii, dar asta e împreună cu untul. Combinația cu oțet. Să nu vă speriați că acum prin fierbere toți vaporii de oțet o să-i simțiți, că o să vă înțepe la nas. Se vaporizează danful ăla, cum se zice la noi, de oțet, ăla iese. Și uite că începe să miște. Nu amestecăm, rezistăm tentației de a amesteca. Uite, așa, înclinăm. Am lingura aici, dar n-am folosit-o, e curată. Așa se face corect caramelul. Și tot înclinăm. Te vezi că de desubt deja eu văd că e auriu. Lăsăm cratița pe foc, nu tot în aer. Uite, deja începe să aibă culoare aurie. Mai lăsăm, am pregătit cu untul în lingură. Am zis coniac, trebuie să fie roșcat. E glazura de doboș, nu negru, nu maro, nu blond. Așa, și prea deschis la culoare. Deci acum se face tot mai închis, vă stăm aici lângă el. Untul să-i scadă temperatura, deci dacă am o culoare bună, când îi pun untul, aia se va menține, previne arderea. Încă un pic. E chestie de experiență. Să știți că am pățit într-un an, așa zahăr prost am avut, n-aș ști să vă zic ce firmă, care se carameliza fără să se dizolve, dacă vă puteți imagina. Deci era maro pe alocuri și era numai cristale aveam aici.
Cam asta e, nu mai mult. Îi pun untul, sting focul și mergem la glazurat. Uite-l aici cum clocotește. Asta e acum că i-am pus untul. E mult mai ușor de lucrat așa cu unt și oțet decât cu caramelul simplu. Nu vă speriați că are bule, pentru că să se duc. Acum repede, să meargă bine de tot la margini și chiar să curgă peste ele, să acopere și marginile. Bordura mă refer, grosimea lor, de cum e aici, știi? Pot să mânjesc așa frumos. Cu asta se poate lucra în minute. Cu ălalt, știi cum se face? Sticlă, rapid. De aici mai iau ciocurs și pun aici pe margini. Să fie și laterala foii frumos îmbrăcată. Uite, peste tot. Și acum cuțit dat prin unt. Așa. Trebuie să lăsăm un pic să răcorească, că altfel uite, se lipește de cuțit. Noroc că avem timp cu asta, cât de mult vrem. Trebuie bine să le desprindem una de alta, că nu le mai desfacem. 16 felii, deci sferturi, fiecare sfert în 4. Așa. Și mai departe. Nu vă speriați că se ridică, că oricum le desprindem de aici. E un tort consistent și 16 felii sunt perfecte la dimensiunile astea. Așa. Și mai departe. Acum ai cum trebuie, glazura de tăiat. Că înainte se lipea de cuțit, venea după mine. Și încă o dată. Sfert. Și sfert. Avem 16 felii. Și mai las un pic să se răcească aici pe hârtia de copt și vă arăt ce fac. Vin cu cercul, îl ung cu unt un pic și îi tai marginile la excesul. Și îl bat. Dacă trebuie cu cârpa, să nu mă tai la mână. Uite, și se sparge ce pe el, pe sub el pică ce în plus. Le desprindem cu grijă și le desprindem unele de altele, dar le lăsăm în aceeași ordine, ca să le putem recunoaște după aia. Uite, dacă trebuie, așa, dacă un pic de loc, ca să se spargă bine zahărul dintre ele. Un pic le tragem deoparte, să aibă aer, așa, să ne fie ușor, dacă să-l dau deoparte, să le punem pe tort. Scalde, că s-au încălzit foile, vă dați seama, de la zahărul ăsta ultra fierbinte. Și tot așa, tot de rota și împrejur. Așa. Foarte rezonabil se lucrează cu glazura asta cu unt și oțet. De cât timp ai. Le spun că la cealaltă e viteză din aia turbată. Faci zahăr rar simplu, într-o secundă îl întinzi și în următoarea deja vezi că nu mai poți să-l tai. Așa. Și ultimele două. Și acum le lăsăm să se răcească, să se facă ca sticla. Și după aia le punem pe tort, să scalde. Caldă glazura, e caldă foaia. Fain? Crema pe care am pus-o deoparte era temperatura camerei moale. Am adus doboșul de la cămară. Îl pun înapoi pe platou rotativ, că mi-e mai ușor să decorez așa. Poșa dui, adică pungă cu dui. Mi-am ales un dui stelat ca să fac aveline, adică moațe. Mai pun, uite, așa pe mână și umplu cu crema. Trimit acolo jos, jos, jos de tot. Scutur duiul. Și asta totuși, crema e destul de densă și nu merge până jos. Și atunci ce fac? Iau un scraper, o racletă și o înting. Uite așa. Dacă lucrați cu dui de pungă, luați racletă de plastic. Asta de metal s-ar putea să vă rupă punga. Și uite ce frumos curăț pereții, ca la pasta de dinți. Și împing în față. Mai strâng un pic, să fiu sigură că ajunge până acolo. Și iar, să nu am material rămas aici sus, că aici nu mă interesează. Și acum pot să-l strâng, pot să fac așa, că să n-am așa de mult să nu mă încurce. Și la
decorat. 16 felii, 16 avelină. Diametral opus le fac și tot așa merge mai departe. 1, 2, 3, 4 și acum între ele, câte 3 trebuie să fac, deci împart ochiometric în 3. Ce am aici? Așa, 1, 2, 3. Și acum iară în sectorul următor. 3. 1, 2, 3. Și mi-a rămas foarte puțin, și aia o să pun în mijloc, dar o să vedeți după ce îi pun feliile. Și acum, exact cum sunt, le pun, uite, așa culcate, una după alta, toate spre centru. Și se odihnesc pe câte o avelină, ca la elicopter, elice. Facem. Ne luăm exact în ordinea în care au fost. Așa le punem. Dacă mai atârnă ceva, mai rupem, că acum e ușor de reparat. Încercăm să nu punem mâna pe suprafața lor, că rămân amprente. Dacă pui degetul, se vede. E ca oglinda. Da? Ce ziceți? Le putem lăsa un pic așa să se vadă mai mult din glazură, nu numai marginea, dar cu grijă, că să nu stea la verticală. Stea așa în diagonală, ușor. Frumos toate, aici le mai aranjăm la mijloc. Și cum am zis, în mijloc îi fac tot așa o ultimă rozetă. Nu mai am multă cremă, dar exact cât îmi trebuie. Să o scot eu aici cu forță. Gata. Fain? Fain. Bună cremă. Superbă. Cremă de Doboș. Dăm la răcorit și pe urmă tăiem. Ne pregătim de servire. Farfurioare, furculiță, da, torturile se mănâncă cu furculiță mică, spatulă de servit, cuțit cu lamă lungă, pus în carafă cu apă caldă. Așa făcea și străbunica mea când avea tort griliaș, Doboș, buturugă. Venea cu o carafă pe masă cu apă caldă și cuțitul și șervețele, ca să ștergem lama cuțitului. După fiecare tăietură, băgăm cuțitul în apă caldă și iar îl ștergem. De ce? Să nu murdărim cu cremă straturile. Uite așa. Și tăiem hotărât. Uite, vezi cum e mânjit. Iar în apă caldă și șters. Mai curat. Și definitivăm felia. Și am ieșit. Și acum iar îl ștergem și lăsăm în apă caldă pentru următoarea felia. Și ridicăm prima felia de Doboș. Cum se numește asta? Perfecțiune. Savori urbane. Uite aici, straturi. Uitați-vă aici secțiune. Foile, ce definiție au. Straturile de cremă, care se egale cu foile. Foile nu sunt scămoșate. E foaie. Asta e foaia de Doboș. Da? Ce ziceți? Minune. Da? Ce ziceți? Am mai tăiat o felie superb. De cât de frumos se taie. Glazura crocantă. Și acum să gustăm. Cum se mănâncă Doboșul? Îl culcăm pe o parte. Normal că nu lăsăm așa. Uite. Acum tăiem. Uite cât de fin e. Și cât de bine se ține. Doamne, ce bine. În copilărie. Asta înseamnă să faci Doboș cu ingrediente de calitate, cu ciocolată, cu unt, glazura, asta e nebunia, mi-e place de numai zahăroaz. Ce ați văzut ce înseamnă? Straturi egale, cântar, foile făcute două câte două ca să nu scadă în volum, crema cântărită, nu la ochi. Nu scoatem așa o lingură și un pic.
câte grame trebuie, atâtea punem. Și atunci avem doboș cu straturi egale. Că e păcat de munca noastră, să facem și ceva de calitate. Dacă ți-a plăcut rețeta, acordă-mi un like, adică apreciază-o, distribuie-o, un share, povestește și prietenilor tăi despre savori urbane și să ne vedem cu drag data viitoare. Te pup! Ceau, să faci și tu doboș!